Salutare oameni buni, după cum puteți vedea Big Toe nu este prezent, numele meu este Radu și în această ediție o să facem împreună un unboxing, un review și o instalare a plăcii de captură de la Avermedia, modelul GL310. Haideți să vedem ce conține pachetul. Așadar, aceasta este cutia, cam așa arată. Aici avem niște instrucțiuni și ce configurație, specificație trebuie să avem la calculator ca să ne funcționeze în parametri. Aici avem rezoluțiile, diagrama porturilor, limbile disponibile pentru instalare. Haideți să deschidem pachetul. Folie protectoare, placa de captură, imediat o să aruncăm o privire la ea. Ce mai avem noi aici? Un cablu USB, ok. Un burete foarte mișto, dar n-avem treabă cu el, și manualul de utilizare. Și pachetul e gol. E destul de măricel, dacă îl deschizi, umple ecranul. Ok. Bun. Haideți să vorbim puțin despre ea. Cam așa arată. Este cam cât un telefon. Deci dacă ai un telefon cu ecran de 5 inch, este cam cât un telefon. Aici pe partea de sus are un buton, acesta este un buton, nu doar logo-ul, îl apeși și înregistrează. Partea asta transparentă e formată din LED-uri, o să apară diferite culori când înregistrezi sau când oprești înregistrarea, eventual dacă ai vreo eroare îți apare cu culoarea propriu-zisă. Mufa pentru USB, HDMI in, HDMI out, audio in și audio out. Dacă vrei să intri în lumea asta a jocurilor video și vrei să îți înregistrezi gameplay-ul, ca începător, asta e cea mai bună placă de captură în raport preț-calitate. Înregistrează la 1080 30 de frame-uri, ceea ce este minimul recomandat în caz că vrei să-ți faci un canal de YouTube și să ai calitate. Este ușor de utilizat, o poate utiliza absolut oricine, înregistrează de pe PlayStation 3, Xbox 360, Xbox One și PlayStation 4. Asta este varianta Lite a versiunii Avermedia LGP GL310. Pe partea de jos are un material din cauciuc care o împiedică să alunece pe masă. Deci eu acum o supun presiunii un pic. Iar varianta asta față de varianta precedentă de fratele ei, mai mare, nu are intrare pentru card și nu are intrare pentru component, pentru PlayStation 3, însă puteți folosi HDMI împreună cu un convertor HDMI și am să vă arăt în câteva momente cum se instalează. Haideți să vedem. Pentru acest tutorial voi folosi un PlayStation 3. Stați puțin să-l montez. O să-l întorc cu partea asta spre cameră să se vadă mufele. Instalarea plăcii de captură este asemănătoare la toate consolele. Nu trebuie să vă faceți griji dacă are ieșire de HDMI, adică dacă tu îți
conectezi consola prin HDMI, practic placa de captură îți captează imagine. Haideți să conectăm placa de captură. După cum ați văzut în pachet, nu a venit cu cablu HDMI, asta e varianta Lite. Adică varianta Lite însemnând că nu-ți dă cablu HDMI la ea. Îți dă doar cablul USB pe care o să-l montăm. Și o să vină cam așa. Deci în placa de captură o să introducem cablul USB. Introducem cablul USB în portul USB la calculator. Aceasta se va aprinde. Și când rămâne albastru, înseamnă că este în regulă. Ok. După cum am zis, nu vine cu cablu HDMI, deci o să vă trebuiască două cabluri HDMI. Eu deja le-am cumpărat. Și practic, primul pas este să introducem cablul HDMI în ieșirea HDMI de la consolă, apoi celălalt capăt al cablului în HDMI in. Deci ar trebui să arate cam așa. Ok. Luăm celălalt cablu și îl introducem în HDMI out, în portul din dreapta. După ce am făcut acești pași, celălalt capăt al HDMI-ului out o să-l introducem în monitor. Cam asta este setarea propriu-zisă, mai mult de atât nu trebuie făcut. Haideți să alimentăm și PlayStation-ul, pentru că o să ne trebuiască curent. Joystick-ul este aici. Pornim PlayStation-ul. Haideți să introducem și un joc, pentru că fără jocuri, ce-am fi fără jocuri? Pentru acest demo o să folosesc jocul Infamous 2. Deschidem programul plăcii de captură, o să pun un link în descriere de unde puteți downloada acest program. Și avem două meniuri a câte 4 butoane, unul e în stânga, unul e în dreapta. Haideți să începem cu cel din stânga. Buletin, avem informații despre produsele de la Avermedia. Capture, setările pe care o să le facem în câteva momente. Stream, setările pentru streaming, putem face streaming cu această placă de captură. Și video folder, butonul pentru folderul unde va salva videoclipurile. Dacă dăm click pe el, ne deschide direct automat folderul. Ok, haideți să începem cu setările Capture și să vă zic câte ceva de aceste 4 butoane. Sunt 4. E unul aici, unul aici, unul aici și cel din mijloc. Wizard ne va ajuta să facem setările pas cu pas, de la început până la final. Advanced e pentru utilizatorii mai avansați care știu deja ce setări au de făcut. Un meniu rapid pentru a trece rapid la înregistrat. Haideți să mergem la Wizard, să facem setările pas cu pas. Eu am deja prestabilit aici un profil, o să selectez Default Profile și selectăm Platform și la Platform avem 3 butoane. Putem să înregistrăm desktopul acestui PC, putem să înregistrăm desktopul altui PC. După cum puteți vedea în dreapta, ne arată diagrama fiecăruia, cum se leagă cablurile, dar pe noi ne interesează acum
consola. O să selectăm Game Console, mergem mai departe, Video Source, lăsăm HDMI, Audio Source. Sunetul o să vină prin HDMI, deci lăsăm HDMI, nu setăm audio in. Avem opțiune de microfon, putem să o selectăm ca să ne înregistreze comentarii pe gameplay sau de bifat să nu ne înregistreze nimic. Dacă îl lăsăm bifat, putem să selectăm să ne înregistreze comentariile separat de gameplay sau implementat în gameplay. Pe noi nu ne interesează acum să înregistrăm microfon, pentru că nu o să înregistrez microfon pe gameplay. Îl debifez. Aici în dreapta avem volumul contentului video pe care îl înregistrăm și volumul microfonului. Avem câte o iconiță aici, ne arată la fiecare. Video Settings. La Video Settings o să facem în felul următor. TS, într-adevăr, este un format mai bun, însă ocupă foarte mult. O să selectăm MP4, rezoluția, bineînțeles, dacă nu vă apare automat Full HD, selectați din listă, aveți mai multe rezoluții. Video bitrate. Eu o să mă duc undeva la 30, pentru că 30 este de ajuns. Audio bitrate 128 de KB este de ajuns și frame rate 30. Mai putem înregistra la 25, 24, 20 sau 15, dar cine ar vrea să înregistreze la 15? Lăsăm la 30. Hotkey, dacă vreți alte butoane pe care să le stabiliți pentru a înregistra contentul video, puteți să vă stabiliți singuri niște butoane. Eu o să le las așa pentru că nu mă deranjează. După ce ați făcut toate setările astea, dați ready. După cum puteți vedea, PlayStation 3 are o protecție pe HDMI care nu mă lasă să înregistrez absolut nimic de pe această consolă. Ăștia sunt Sony, asta le este politica, nu avem ce să facem. Dar, ca să înregistrăm content, am un scurt tutorial în care o să vă arăt ce vă trebuie pentru a înregistra content de pe PlayStation 3. Așadar, o să vă trebuiască un convertor HDMI, un cablu optic, o să vi le arăt imediat în detaliu, un cablu DVI la HDMI și cam atât. Haideți să vă arăt cum să faceți setările. Acesta este cablu optic, cam așa arată. O să vă trebuiască unul de ăsta. Pentru sunet, DVI to HDMI converter. Cam așa arată și ăsta. Și cablul HDMI DVI. Haideți să le montăm. Scoatem cablul HDMI din PlayStation, că momentan nu ne trebuie, rămâne în placa de captură băgat. Introducem cablul DVI, HDMI-ul în PlayStation. Iar mufa DVI intră în acest convertor. O să fie o nebunie de cabluri pe aici, dar presupun că știți să vă faceți singuri ordine unde o să aveți consola și nu o să fie o problemă. După ce achiziționați acest cablu, vedeți că are două protecții, le scoateți. În dreapta avem o mufă pentru optical out și o să o introducem acum. Apăsați cu putere, pentru că nu e nicio problemă, până face click. Apoi o introduceți în dreapta mufei DVI. Mai exact, aici, uite, cum puteți vedea, este o luminiță pe acolo. Ăla e sunet. Introducem aici. Ok. Haideți să-l pun aici ca să și vedeți. Stați puțin. O să fie o nebunie de cabluri pe aici, după cum am spus. Iar HDMI-ul o să intre la output în stânga mufei mari, DVI. Introducem cablul de alimentare, pentru că o să ne trebuiască alimentare pentru acest convertor. Se pare că depune foarte mult efort să transforme din DVI în HDMI. Introducem cablul de alimentare în partea
stângă și aici avem un buton pe care îl apăsăm să pornim convertorul. O să se aprindă 3 LED-uri. Avem power, input și output. S-au aprins toate, totul e în regulă, a fost detectat. Haideți să mergem din nou în calculator și să vedem acum ce se mai întâmplă aici. Pornim din nou placa de captură și mergem la 1 click. La 1 click selectăm Game Console și dăm Detect. Ne caută consola. După cum puteți vedea, aici avem o previzualizare a jocului, a consolei. Jos avem setările pe care le-am făcut adineauri și dăm Ready. Ne apare ceva de genul. Și să vedem acum. Deci acum controlez cu joystick-ul. Are un mic delay, țin să vă zic. Deci să știți că practic nu o să vă puteți juca de aici, din full screen. Era fain dacă se putea așa, dar nu se poate. Și mai aveți o setare de făcut în PlayStation. În PlayStation mergeți la Sound Settings. Și jos la Audio Multi-Output o să fie bifat off, voi dați on, da? Ca să auziți ce o să înregistrați. Ia să vedem. Se pare că jocul pornește. Dacă nu ați jucat jocul ăsta, vi-l recomand, e foarte tare. Dropped out of college and got a job as a bike courier. Mostly just to piss off my parents. I was someone you'd never notice, just a guy delivering packages to folks you'd never know. O să ies din joc. Nu mai am baterie la controller cu numărul 1. Quit game. Yes. Ok. După ce ați înregistrat, contentul aveți în video folder, unde puteți să-l vizionați. Cam asta a fost tot pentru astăzi. Dacă aveți întrebări, Big Toe le așteaptă în secțiunea de coment de mai jos. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, pentru că pe viitor o să mai fie tutoriale de genul. Dacă ți-a plăcut, apasă like, dacă nu ți-a plăcut, apasă dislike, este numai alegerea ta. Și dacă crezi că videoclipul ăsta poate ajuta și pe alții, share-uiește-l cu prietenii tăi. Astea fiind spuse, ne vedem în edițiile următoare. Ciao, ciao! După cum vedeți, am aici pe masă un FX. Un 8350 FX de la AMD.